Bună seara tuturor! La ora la care vă vorbesc, ați trecut puntea. Ați făcut pactul cu diavolul. Din nou, acesta v-a trecut puntea, votând la alegeri nelegitime și neconstituționale, ieșind în număr record să legitimizați o guvernare criminală care în aceste momente se bucură enorm că prezența voastră a arătat lumii că ce au făcut ei a fost legal. Așadar, diavolul v-a ajutat. Ați făcut compromisul pe care nu ar fi trebuit să-l faceți. Mâine va trebui să-i plătiți diavolului pentru că v-a trecut puntea. Și veți plăti într-un singur fel. Îi veți plăti prin compromisul pe care l-ați făcut. Onoarea, principiile, morala, cu toate au fost aruncate la gunoi, iar de mâine îi le veți da diavolului. Trebuie să recunosc că majoritatea familiei mele a ieșit la vot azi. A ieșit la vot pe 4 mai, a ieșit la vot azi. Trebuie să recunosc de asemenea că uriașa majoritate a celor care au trimis mesaje că vor să se înscrie în mișcarea nemuritorii, la fel au făcut, au ieșit la vot astăzi. De aceea consider că proiectul meu, întregul meu proiect pe care l-am inițiat în urmă cu 7 ani, a eșuat. Începând de mâine, cu toții vom merge mai departe în viață. Începând de mâine, voi veți redeveni principiali. Începând de mâine, voi veți fi din nou oamenii aceia morali, onorabili, cu principii, oameni care nu fac compromisuri. Problema este că atunci când a fost nevoie să nu faceți compromisuri, ați făcut. Înainte să închei acest foarte scurt discurs, aș vrea să vă mai spun un singur lucru. Și anume, cu toții v-ați plâns că faceți compromis pentru că nu aveți opțiuni. Adevărul este că dacă în viață nu ați fi făcut compromisuri, atunci ați fi fost obligați de limitările onoarei voastre să vă activați din timp
și văzând ce se întâmplă cu țara, să vă organizați, să vă găsiți lideri pe care să-i sprijiniți și pe care să-i impuneți. Motivul pentru care vă aflați astăzi aici, cu pistolul la tâmplă în mod figurativ, este exact acela că sunteți oameni care la fiecare pas faceți compromisuri. Și astfel ați ajuns într-o situație în care, în mod necesar, ați fost lăsați doar cu opțiunile sistemului mafiot. Așa cum am spus de multe ori, diavolul, atunci când face pactul cu voi, știe că vă veți zvârcoli din punct de vedere moral și atunci vă oferă multe motive, multe scuze, în așa fel încât să vă vindeți onoarea, să faceți compromisurile mai ușor. Astfel, unii ați votat cu un candidat al sistemului pentru a nu ieși celălalt. Alții ați votat cu celălalt candidat ca să nu iasă primul. Alții ați votat spunându-vă că este civic să votați, uitând că civic ar fi fost să vă împotriviți inițialelor abuzuri. Astăzi ieșiți pe rând, încolonați unul câte unul, să votați ilegal. 10 milioane sunteți. Astăzi puteți să ieșiți 10 milioane. Dar când diavolul v-a încercat, nu ați putut ieși 10 milioane. Dacă ați fi ieșit 10 milioane atunci când sistemul mafiot a suspendat Constituția, ați fi fost eroi. Așa, astăzi sunteți doar niște români care au trecut puntea braț la braț cu diavolul. În cazul nostru, diavolul este sionismul mondial care v-a făcut să renunțați la onoare, v-a făcut să vă compromiteți și bătaia de joc supremă este că vă convinge că aveți dreptate, că încearcă să vă convingă că este bine ce ați făcut. Dar, așa cum întotdeauna a fost cazul, onoarea se pierde o singură dată. Morala nu mai are sprijin după ce ai trecut puntea cu diavolul. Și dacă mai încerci să spui cuiva că tu nu faci compromisuri și că ești un om integru, vei fi crezut doar de cei ca tine care fac compromisuri. Așadar, având în vedere că majoritatea familiei mele a votat, având în vedere că uriașa majoritatea celor care au vrut să se înscrie în mișcarea nemuritorii au votat, și având în vedere că sunt singur, am rămas singur, în ultimele ore am observat că au mers să voteze chiar și ultimii care spuneau că nu o să voteze în viața lor. Mă recunosc învins, cel puțin în acest moment, în această etapă a vieții mele.
Sper din toată inima ca începând de mâine să nu vă aud că sunteți morali și că sunteți naționaliști și că sunteți integri. Sper din toată inima să vă aud doar că vă bucurați că ați câștigat. Să vă bucurați și să spuneți că asta e natura umană, am făcut ce am crezut eu mai bine de făcut. Dar sper din toată inima să nu începeți iar să vorbiți despre eroi, să nu începeți iar să vorbiți despre istoria românilor și să nu cumva să vă aud că vorbiți despre onoare, Eminescu și lupta antisionistă, pentru că astăzi ați demonstrat că nu sunteți cu nimic mai buni decât călăii voștri.